m-am gândit că în acest context al Paștelor să povestesc puțin despre un documentar care l-am văzut cu ani în urmă, pe nume Zeitgeist, în care autorii, niște atei sau seculari, în orice caz, încercau să spună că povestirea morții și a învierii lui Hristos este o pură invenție, de fapt preluată de către creștini de la religiile politeiste din jurul Israelului, popoarelor din jur. E adevărat sau nu ideea asta? Evident că, într-un sens esențial, nu e adevărată, dar, în alt sens, ceva poate fi bun de găsit în ideea respectivă, nu în sensul ei real, ci în, să spunem așa, ideatica din spatele ei. În primul rând, ce e important de știut, că într-adevăr în jurul Israelului o grămadă de populații egipteni, greci, cananiți, babilonieni, sumerieni, aveau astfel de religii. De exemplu, sumerieni aveau pe zeul Dumuzi, care murea și învia, la fel babilonieni îl aveau pe Marduk, dar de asemenea și pe Tamuz, iar egiptenii pe Osiris, cananiții aveau pe Baal, iar grecii pe Orfeu și pe Dionisos. Și sigur, aceste zeități se refereau în mod esențial la acest fenomen interesant al naturii, moartea naturii iarna și reînvierea ei primăvara și apoi vara. Și acest ciclu, spunem, agricol, care e legat și de semănat și de fertilitate, în ei, să spunem, păgânii găseau un zeu. Așa cum găseau ei mulți zei, de exemplu, era un zeu al mării, nu? Un zeu al muntelui, un zeu al frumuseții, zeu al războiului și așa mai departe. Și era deci și un zeu pentru moartea și învierea naturii. Și bineînțeles că unii au făcut legătura, a spus, evident, creștinii au preluat de la aceste populații din jurul lor sau din jurul Israelului aceste idei. E adevărat sau nu lucrul ăsta? Evident că nu, pentru că, dacă vreți, creștinii proveneau din iudaism, care prin definiție era o religie monoteistă, care refuza orice formă de sincretism, mai ales după întoarcerea din exilul babilonian, evreii au rupt-o în mod esențial cu ideile sincretiste, n-au mai căzut în idolatrie de atunci, cel puțin nu au căzut în mod esențial. În plus, știm că creștinismul și Isus, ideile teologice care le spune Isus, dar și Apostolul Pavel, într-un anumit sens, semănau mai mult cu farisei în teologie, sau erau, să spunem, conservatori ca ei, în multe puncte de vedere, mai degrabă cu farisei decât cu saduchei sau irodieni, care erau unii profund sincretiști. Sau, mă rog, erau deschiși spre cultura greacă, de exemplu. Farisei, dimpotrivă, deci s-au delimitat față de ea. Deci asta este prim argument, că nu aveau cum creștinii să preia asemenea idei. În plus, foarte important este că ideea de moarte și înviere din creștinism are legătură cu istoria. Iisus a murit, a trăit în istorie și a înviat în istorie. Prin contrast, aceste zeități, când au trăit? Nimeni nu știe când. Este un timp pur mitologic, acest ilotempore, cum îi spune Mircea Eliade, au trăit cândva, undeva, într-o perioadă infinită de timp în trecut. Prin contrast, creștinismul are loc sau se petrec toate acțiunile din această povestire a vieții, morții, învierii în pură istorie. În timpul unui cei mai mari împărați romani, nu? Octavian August, în timpul lui Tiberiu, în timpul împăratului evreu
Irod și așa mai departe. Deci, istoria face diferența, da? Esențială. În plus, forma mitului este în mod esențial în locuri, spunem, centrale diferită la aceste religii ale fertilității față de cea creștină, și anume zeii dați și la Osiris și la Tamuz nu mor sau de bunăvoie. Da? Alții omoară. Osiris moare în disperare, nu? Și apoi alte zeități îi aduc la viață. Deci nu este niciun fel de intenție specială de a salva pe cineva prin moartea și învierea lor. Se întâmplă asta împotriva voilor. Pe când în creștinism, Biblia ne spune că Iisus de bunăvoie a ales să-și dea viața pentru noi. Nimeni nu i-o ia, spune Iisus, ci și-o dă de bunăvoie. Și de ce o dă? Motivația pentru care El moare și apoi învie este că ne iubește, că vrea să ne mântuiască. Moare din dragoste pentru noi. Așa ceva este absolut unic. Bineînțeles că nu le trecea prin cap la păgâni că zeității lor ar fi murit din dragoste. În primul rând, nu vreau să moară, cu atât mai puțin din dragoste pentru a ne mântui pe noi. Deci aici vedem clar că diferența între Isus și aceste zeități este imensă. Dar dincolo de asta, poate că este și un lucru pozitiv la aceste religii, faptul că, într-un anumit sens, aceste popoare erau pregătite pentru a auzi de Isus. Și poate că credința în aceste religii, aceste zeități, pe unii poate i-au ajutat să devină creștini, pentru că, în mod clar, probabil că și pentru ei, ca pentru noi astăzi, nu? Zeitățile lor îi se păreau abstracte și imaginare, pe când odată cu Isus, zeul devine, să spunem, istorie, devine credibil. Și acest fenomen al morții și învierii cu adevărat are, să spunem, în spatele lui un zeu. Îl are pe Dumnezeu, Fiul, pe Dumnezeu însuși. Poate știți, nu întâmplător, C.S. Lewis s-a convertit exact din acest motiv. Spune că a avut o discuție cu Tolkien, cel care a scris Stăpânul Inelilor, și ambii, și C.S. Lewis și Tolkien, aveau o pasiune pentru mitologie și C.S. Lewis a fost foarte impresionat când a înțeles că, de fapt, Isus este cu adevărat adevăratul zeu al morții și învierii. Că odată cu el, această mitologie a zeului care moare și învie a devenit istorie, a căpătat viață. Și asta este motivul pentru care el s-a convertit, povestește el, după discuția cu Tolkien în acest sens. Îmi place mult când vine Paștele să văd că natura învie. Admir copacii înfloriți, natura care îndată prinde viață, înverzește, înflorește, capătă culoare. Este o mare bucurie și dacă ne gândim bine, chiar are legătură cu realitatea lui Hristos, acest fenomen. Știm că și Isus spune în Ioan, dacă sămânța nu moare, nu aduce roadă. La fel, Pavel, când vorbește despre înviere, aseamănă învierea noastră cu învierea unei naturii, cu bobul care moare ca să aducă apoi roadă. Asta spune el în Corinteni. Și cu adevărat, când te uiți la natura asta frumoasă, primăvara, avem motive să vedem o trimitere, un presentiment a adevăratei învieri, a învierii lui Hristos și apoi a învierii care o anticipăm, învierea trupurilor noastre cândva, dacă Domnul nu vine până atunci,
vom muri, dar vom învia. Și apoi, în final, este anticiparea a învierii întregului univers. Zeii, nu? Osiris sau Marduk sau Tamuz vorbeau despre o înviere doar a naturii. Da? Iarna, natura moare, primăvara reînvie. Dar în Apocalipsa ni se spune despre o reînviere a întregului univers. Va fi un cer și un pământ nou. Tot ce a fost rău în acest univers va muri. Tot ce este moarte, suferință, va dispărea. Va fi un cer, un pământ nou, unde nu va fi moarte, suferință, unde orice lacrimă va fi ștearsă. Este cu adevărat o nouă creație. Și partea extraordinară este că noi deja experimentăm, dacă suntem al lui Hristos, această creație în noi înșine. Spune că dacă suntem în Hristos, dacă credem în El, suntem creaturi noi, suntem făpturi noi. Deja în noi, ceea ce noi trăim în sufletul nostru este o anticipare a ceea ce vom trăi cândva și în trup și apoi cu întregul univers reînnoit. Și asta este bucuria noastră, că deja noi am înviat. Am înviat spiritual. Și sperăm să înviem cândva cu întregul univers. În sens, a nu învia spiritual, a nu te converti, a nu muri și învia împreună cu El. Și în acest mod să intri în acest vector al Universului spre învierea trupurilor, apoi învierea întregului univers, a nu face parte din acest râu care merge spre înviere, înseamnă a-ți trata destinul. Dar a cunoaște pe El înseamnă a-ți împlini destinul. Facă Domnul ca toți să avem parte de această înviere a noastră și dacă se poate să ajutăm și pe cei din jurul nostru care nu cunosc pe Hristos să învie și ei spiritual, ca apoi fizic, cu întreaga natură, să învie și ei în veșnicie, în escaton. Să avem sărbători fericite, Hristos a înviat.